Tinere paj, iertat vei fi în slujba mea. Cere-i lui Simbelin orice favoare și ți-o voi dărui. O, sire, umil vă mulțumesc. Copile drag, nu-ți cer să-mi aper viața, totuși știu că îi vei cere aceasta. Nu, vai nu. Am altceva de gând, căci văd aici ceva ce mă cutremură. Viața, seniore, să vă apărați singur. Cum, Fideliu? Mă părăsești? Nu-ți pasă. Bucuria când pe femei sau pași se întemeiază nu are viață lungă. Ce vrei să-mi ceri? Pe cine îl tot privești? Vrei să-l salvezi? Ți-e rudă, ți-e prieten? E un roman. De ce îl privești atunci? Sire, de îngăduiți eu vă voi spune doar între patru ochi. Atunci prea bine, voi fi numai urechi. Cum te numești? Fideliu. Ești pajul și copilul meu. Vino dar și vorbește fără teamă. Sire, dacă mi îngădui, vreau să-i pun o întrebare. Întreabă-l tare. Seniore, vino copilului acesta să-i răspuns cinstit, căci altfel harul și puterea ce ne aparțin, minciunea de adevăr o vor alege prin tortură. Întreabă-l. Vreau ca seniorul să-mi răspundă de unde are acest inel. Acest diamant pe care îl porți în deget. Spune, de unde l-ai? Torturei voiți să mă supuneți pentru o taină ce vă va fi tortură. Cum? Mă bucur să vă dezvălui chinul ce mă apasă. Acest inel l-am luat prin vicleșug lui Leonatus, exilat de tine. Un om cum altul nu-i. De această faptă te vei căi, cum fac și eu acum. Vreți dar să știți mai mult? Vreau să știu tot! Acea zeiță, fica ta... O, Doamne, inima-mi sângerează amintindu-mi. Înăbușe vicleanul duh, mi-e rău. Cum? Fica mea? Adună-ți dar puterea! Mai bine să trăiești cât o vrea firea decât să mor ducând cu tine taina. Vino-ți în fire și spune totul! Odinioară, fie blestemat ceasul care a bătut atunci. La Roma, bunul Postumus Ales între aleși era acolo. Trist asculta cum lăudam cu toții frumoasele Italiei, spunând că ele umbresc orice laudă. Eu, păcătosul, i-am sfidat atunci lauda și l-am provocat cu aur pentru inelul ce-l purta în deget. M-am prins că voi dormi în patul ei și că voi dobândi astfel inelul. El, ca un cavaler încrezător în cinstea ei, nu a mai stat pe gânduri, ci a riscat inelul și pe drept, așa cum m-am convins după aceea. Apoi venit am la curtea voastră, poate vă amintiți. Prințesa m-a învățat deosebirea între iubire și păcat. Am născocit atunci un josnic plan asemeni scopului. Am luat dovezi ce l-au răpus pe bietul Leonatus. I-a fost cu neputință să nu creadă că l-a înșelat. Am câștigat pariul. Parcă-l văd în față pe Postumus. Îl vezi cu adevărat, netrebnice Iachimo. Da, eu sunt Postumus. Iată pe ucigașul fiicei tale, rege. De aici înainte, orice ucigaș Postumus Leonatus să se cheme... Imogena. Soția, viața mea, Imogena. Signore, liniștește-te, ascultă. Crezi că e un joc, obraznic paj? Ia-te răsplata. Signore, signore, nu lovi stăpâna mea și a voastră, stăpână. Oh, Pisanio, mi-ai dat o travă piedi în fața am șarpe. În vocea Imogenei. Stăpână, să-mi zvârle cerul pietre și pucioasă, de n-am crezut că e leac. Regina mi-a dat-o, dar licoarea pregătită de medicul Cornelius era în stare, vreme nu prea îndelungată, puterea vieții să oprească. Însă apoi a firii rânduitei rosturi se izbândească iar. Din neasorbitați? Pe cât se pare, da, și-am fost ca moartă. O nouă viclenie? Postumus, iubitul meu, acum mă recunoști. De ce ți-a alungat soția scumpă? Închipuieți acum că ești pe o stâncă și aruncă-mă din nou. Rămâi asemenea unui fruct, sufletul meu, până când trunchiul va rămâne verde. Carne din trupul meu ești, fica mea. Și cum atunci? Mă lași așa deoparte? Nici nu-mi vorbești? Dă-mi binecuvântarea, tată. Imogena. Apă sfințită au fost acele lacrimi vărsate pentru tine. Stăpâne, teama s-a risipit, voi spune adevărul. Seniorul Cloten a aflat de plecarea stăpânei mele. M-a chemat la el jurând să mă ucid atunci pe loc, dacă nu-i spun unde s-a dus.
Având din întâmplare o scrisoare asupra de la stăpânul meu, i-am dat-o. El a îndreptat să o caute prin munți la Milford, unde mânios s-a dus în hainele seniorului Postumus, smulse cu amenințări. Nu trea un gând hain și se jura că o va pângări. După ceea ce s-a întâmplat, nu știu. Am să spun eu, l-am omorât. Te-ai băzei în pază. Buzele mele nu vor să-ți rostească pedeapsă cruntă după tale fapte. Retrageți vorbele. Nu, l-am ucis. A fost un prinț. Un prinț primejdios și mai prejos de rang i-a fost purtarea. Îmi pare rău. Mărturisirea ta abate asupra-ți strășnicia legii. Va trebui să mori. Pe ucigaș să-l luați și să-l legați. Nu, sire! Nu! Decât acel pe care l-a ucis, ăst om e mai presus, având strămoși egal cu ai tăi. Și cu credință te-a slujit cum nu ar fi făcut o zeci de cloteni. Bătrân oșten, cum are el strămoși egal cu ai mei? Puternice, senior, acești doi tineri, ce-mi spun azi tată și secret ai mei, sunt rupți din trupuți, au același sânge. Același sânge? Da, căci le ești tată. Iar eu, bătrânul Morgan, sunt Belarius, cel surghiunit. Pedeapsa mea și vina de bunul vostru plac ținut-au doar, iar suferința mi-e singurul păcat. Acești doi prinți, căci sunt într-adevăr, crescut-au lângă mine de 20 de ani. Au învățat tot ce-au putut deprinde de la mine. Știința mea vă este cunoscută. Iată vă fi întorși, mărite sire. Astăzi mă despart de cei mai dragi tovarăși de pe lume. Ai plâns vorbind. Toți trei m-ați ajutat răscumpărând tot ce ați mărturisit. Dacă sunt ei copiii ce-i pierdusem, alții mai demn nu mi-aș putea dori. Imogena, astăzi pierzi un regat. Dar dobândesc tot astăzi două lumi. O, frații mei, în ce împrejurări ne-am întâlnit? Eu am fost mai aproape de adevăr. Îmi spuneați frate și vă eram soră. Eu însă v-am spus frați și așa a fost. Cum? V-ați mai întâlnit? Întocmai, mărite sire, și ne-am iubit. Doar glasul firii putea să vă îndemne. Ce minune! Să mergem și să umplem templul cu fumul jertfelor. Belarius! Îmi vei fi frate pentru totdeauna. Iar mie, tată, căci datorită ție văd acum aceste prea frumoase zile. Noi toți ne bucurăm, dar prinșii nu. Deci să se bucure și ei, să împartă nemăsurata noastră fericire. Cât aș vrea ca și acel oștean ce s-a luptat cu atât curaj să fie acum aici și să primească mulțumirea mea. Oșteanul acela, sire, ce a luptat lângă cei trei sunt eu. De-am îmbrăcat haina săracului, a fost cu un scop. Iachim e martor. Îl puteam ucide, căci era la pământ. Iată-mă iarăși. Acum povara cugetului meu mă face să-n genunchi, atunci puterea brațului tău. Ia-mi viața pe care de nenumărate ori ți-o datorez, dar mai întâi primește brățara și inelul ce aparțin celei mai credincioase principese. Nu îngenunchea în fața mea. Puterea ce-o am asupra-ți o voi folosi iertându-te. Trăiește. Și cu alții să-i fi mai bun decât ai fost cu mine. Drag ginere, prin dreapta-ți judecată ne înveți să fim mai generoși. De ce eu tuturora azi le cer iertare? Sire, ne-ai sprijinit ca un părinte și suntem bucuroși într-adevăr că ne ești tată. Părinții mei iubiți, iată-mă slujba voastră. Să statornicim mai întâi pacea. Caius Lucius! Cu toate că victoria e a noastră, drapelele romane și britane prietenește fluturi alături. Să defilăm la Lud și pacea să o încheiem în templul închinat lui Jupiter și să o pecetluim prin sărbători. Să mergem! Iată, nici când războiul n-a sfârșit mai grapnic, înainte chiar ca sângele vărsat, spălat să fie, pacea s-a încheiat.